Bă, guys, astăzi terminăm dorsul. Să mor eu. Deci am colectat toate butoanele. Nu mai am filmat. Stai că mai văd nimic. Bă! Ce? A, da, sunt alături și de Elisei. Hai, bă, pot să termin, bă, dors. Să mor eu. Ce e, bă, Elisei? Da. Hai. Termin dorsul, bă, să mor eu. Hai. Ia uitați-l. Femeia. Oh my god. Nu te aud. Stai. Nu mă aude, bă, Elisei. Stai că după aia o să rezolv eu. Stai să vedem. Deci aici trebuie să mă concentrez. Frate, nu-mi dau seama. Stați alea. Am făcut asta și mai încercăm încă o dată, că nu-mi dau seama. Deci, 1. Bă, sună. Frate, cum am eu? Cum mă terau eu? Pun o pauză până ajung. Hai, bă, guys, am revenit. Am terminat totul. Oh my god! Fugă, fugă! Ai văzut că a terminat dorsul. Unde mă figă? Oficial, guys, am terminat pentru prima oară dors! Bine! Doamne Iisuse, guys! Insane! Aici că aici se zice că sunt prost, că am stat ceva să-mi dau seama la alea, că erau alea și nu putem scuchiat de atent. Hai să vedem. A venit Figure după noi. Uite cine face la lift, prostul. Asta am venit pe soarta să moară. Noi nu ne merităm soarta. Și, guys, noi va urma. Am terminat dors. Deci ne vedem data viitoare. Să aveți o zi bună și o să facem un episod care o să încercăm să terminăm dors cu camerele toate cum o să trec. Hai, pa!